Bună ziua! Eu sunt Marius Sârtopanu și astăzi vreau să discutăm despre învierea morților. Ce este învierea morților? Definiția teologică spune că învierea morților reprezintă actul suveran al lui Dumnezeu prin care El va chema la viață fiecare om care a trăit vreodată, ridicându-l din moarte într-un trup înnoit, pregătit fie pentru binecuvântare veșnică, fie pentru judecată veșnică. Învierea nu este un simbol, ci este o realitate viitoare, mai concretă decât orice putem percepe acum. Acum, haideți să vedem niște elemente esențiale ale definiției învierii morților. Este universală, nimeni nu va fi exclus. Este fizică, trupurile vor fi înviate. Este individuală, fiecare va învia personal. Și este finală, stabilește destinul veșnic. Acum haideți să vedem un fundament biblic la aceasta. În Vechiul Testament, în Daniel 12:2, spune că mulți dintre cei ce adorm în țărâna pământului se vor scula, unii pentru viață veșnică, iar alții pentru o cară. În Isaia 26:19 spune că trupurile voastre vor învia. Acum haideți să vedem și în Noul Testament. În Ioan 5, de la 28 la 29, spune că toți cei din morminte vor auzi glasul lui. În 1 Corinteni 15 este cel mai extins tratat despre înviere. Da? Deci acolo puteți să găsiți mai multe detalii. În 1 Tesaloniceni 4, de la 13 la 18, spune despre mângâierea celor ce au pierdut pe cineva drag. Și în Apocalipsa 20, de la 11 la 15, vorbește despre judecata de la scaunul cel mare, scaunul de domnie a lui Dumnezeu. Învierea lui Isus este garanția învierii tuturor. În 1 Corinteni 15:20 spune că Hristos a înviat dintre cei morți pârga celor adormiți. De ce este învierea esențială? În primul rând, este validarea mântuirii. Fără învierea lui Isus, credința ar fi zadarnică. Aceasta spune în 1 Corinteni 15:14. Este dovada puterii supreme a lui Dumnezeu. Efeseni 1, de la 19 la 20, unde spune că puterea cu care l-a înviat pe Isus este activă și este în noi. Și temelia speranței. Fără speranța învierii, viața creștină n-ar avea motivație. 1 Corinteni 15:19. Și ultimul este fundamentul judecății. Învierea face posibilă judecata dreaptă a fiecărui om. Acum haideți să vedem ordinea învierii. Ordinea biblică prezentată în 1 Corinteni 15, de la 23 la 24. Hristos. În primul rând, Hristos este primul rod care învie. Învierea lui este garanția noastră. Al doilea, cei ce sunt al lui Hristos, la revenire, adică credincioșii adormiți în Hristos vor învia când El se va întoarce. Și ultimul, sfârșitul, învierea generală. Toți oamenii vor învia la judecata finală. Ce se întâmplă între moarte și înviere? O întrebare foarte bună. Moartea fizică. Trupul se întoarce în țărână și duhul și sufletul merg în locuința celor vii sau a celor pierduți. Intermediar, pentru credincios în Filipeni 1, cu versetul 23, spune că a fi cu Hristos, iar pentru cel necredincios, în Luca 16, spune că se duc în locuința morților. Și ultimul, la înviere, duhul și sufletul se reunesc cu trupul înviat. Cum va fi trupul înviat? Acum să vă spun din 1 Corinteni 15, de la 42 la 44, o comparație. De exemplu, despre trupul vechi, spune că este stricăcios, este necinstit, este slab,
și este firesc. Trupul înviat, nestricăcios, este plin de slavă, de putere și este duhovnicesc. În Filipeni 3:21 spune că va schimba trupul stării noastre smerite. În 1 Ioan 3:2 spune că vom fi ca El. Exemple. După înviere, Iisus mânca. Aceasta spune în Luca 24, de la 42 la 43. Dar putea să apară instantaneu într-o încăpere. Tipuri de înviere. Învierea celor necredincioși spre viață veșnică în slavă, da? Învierea celor credincioși spre viață veșnică în slavă. Învierea celor necredincioși spre judecată și pedeapsă veșnică. Da? Aceasta spune în Ioan 5, de la 28 la 29. Unii vor învia pentru viață, iar alții pentru judecată. Motivația practică a învierii este responsabilitate. În 2 Corinteni 5:10 spune că fiecare va da socoteală. O altă motivație este sfințenie. 1 Ioan 3:3. Oricine are nădejde aceasta se curățește. O altă motivație este mângâiere. 1 Tesaloniceni 4:18. Mângâiați-vă unii pe alții. O altă motivație este încredere în viitor. În Romani 8:11 spune: Duhul care l-a înviat pe Iisus va învia și trupurile voastre. Acum vreau să vă spun niște greșeli de evitat, da? Pe care să nu le faceți. Neglijarea doctrinei învierii duce la slăbirea credinței. Credința doar în nemurirea sufletului, fără învierea trupului. Și spiritualitatea excesivă, învierea doar în inimile credincioșilor. În 1 Corinteni 15, de la 12 la 19, Pavel combate aceste erori. Da? Deci dacă vreți să citiți din cuvânt, puteți să mergeți aici și o să găsiți mai multe detalii, cum a procedat Pavel. Cum putem să aplicăm practic, nu învierea morților, dar pregătirea pentru înviere? Trăiește pregătit. Viața de acum este o pregătire pentru înviere. Veghează asupra faptelor. Tot ceea ce faci are ecou în veșnicie. Și mângâie pe cei îndurerați. Învierea este speranța supremă. Și acum poate doriți ca să faceți o rugăciune după ce ați auzit această învățătură și ați vrea să faceți, dar nu știți cam cum să faceți. Ei bine, eu aș putea să vă călăuzesc într-o rugăciune, dar dacă Duhul Domnului vă călăuzește într-un alt fel de rugăciune, atunci mergeți după Duhul Domnului, dar dacă sunteți lipsiți de inspirație, atunci vă încurajez să faceți această rugăciune împreună cu mine. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru învierea lui Isus, garanția învierii mele. Umple-mă cu Duhul Sfânt și ajută-mă să trăiesc zilnic în lumina veșniciei. Dă-mi curaj să te slujesc până în ziua când voi sta înaintea ta. Amin. Acum, ca de obicei, aș vrea să vă dau niște versete de studiu și după aceea niște întrebări care să vi le puneți în timp ce studiați. În Daniel 12:2, Ioan 5 de la 28 la 29, 1 Corinteni 15, 1 Tesaloniceni 4 de la 13 la 18 și Apocalipsa 20 de la 11 la 15. Acestea sunt versetele la care puteți să meditați și să studiați săptămâna aceasta. Și după cum v-am promis, niște întrebări care puteți să vi le puneți, să reflectați în viața dumneavoastră. Cred eu cu adevărat că voi învia? Cum influențează această credință prioritățile mele? Sunt pregătit să mă întâlnesc cu Hristos? Acestea sunt întrebările, sunt 3 întrebări simple și cred că o să vă ajute să aveți o viață mult mai diferită și mult mai strălucitoare decât o aveți acum.
Și un ultim gând pe care vreau să vi-l las înainte de încheiere este că învierea morților este linia de sosire a alergării noastre. Să alergăm cu ochii ațintiți la Hristos. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat și până data viitoare fiți foarte binecuvântați. Amin.